Bine ați venit la al doilea episod. Astăzi voi juca multiplayer, dar prietenul meu nu poate juca acum și nu știu de ce. Vom vedea ce este în cufăr și voi vă arăta cum se face multe obiecte. Armure. Primul cufăr. Nu prea sunt multe. A doilea. Și al treilea. Diamante sunt a lui, toate astea trei. În al treilea este cea. Ăsta este a meu. Vedeți, minerul de aur și aur. Și mult lapis lazuli. Și aici tot este a meu. Vedeți, diamante. O să vă arăt cum se face toate obiecte. Diamante, bețe o să luăm de la prietenul meu. Să începem. Primul. Începem cu obiectele. Asta este o târnăcop. Poți forma un pământ foarte repede și greu se termină. Și asta este o sapă. Dar nu vă sugerez să faceți diamant, că oricum nu prea o să folosiți. Asta este sabie. Plus 7 puncte de atac. Foarte bine. Puteți face de diamante, de ce vreți. Ce să mai fac? Ce n-am mai făcut, bă? Topor. Așa. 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 Și este topor. Plus 6 puncte. Tot e bine, dar să începem cu altceva. Asta este platoșă. Din 8 diamante poți să faci. Pantaloni. 7 diamante. Cizme. 4 diamante. Și în final, casca. 5 diamante. Că mai am obiecte de făcut. O să vă arătăm cum se fac obiecte. Așa. Și ce mi trebuie. Așa. N-am de aia. Cum, bă, n-am eu așa ceva? Prietenul meu are. Oa, am lăsat 4 diamante. Stați că le iau. Chiar nu avem deloc? Are, dar nu mult. Nu-i nimic, nu o să te. În primul rând, de fapt, dacă nu aveam astea de lucru, apoi să vie. De pui lemne, de ce n-ar fi? Și-l transformi așa. Și pe urmă, faci ca un pătrat și e masă de lucru. Știți, dar cum se face masă de lucru? Bețele. Băți și buton. Poți să pui să deschidă ușa, un cufăr, ce vrei tu. Și aici dăm o masă de lucru. Și poți face furnal. Și voi vă arăta ce mai putem face. Eu vroiam de mult asta. S-au adunat și facem așa. Nicovală. Mai vreți ceva obiecte care știți că eu nu le-am făcut? Și la Nicovală repar lucruri. V-aș demonstra dacă aș avea care nu e format asta. Și asta. Și vedeți, pun asta aici și asta aici. Dar nu se poate că trebuie să fie amândouă de același fel. Nu. Nu. Hai mă, chiar n-are nimeni așa ceva.
Are, dar nu e folosită. Nici chiar eu n-am. Să mă piș. Sau nu? Oh, uite un prieten. Zdarova, eu filmez acum. Eu filmez. Chiar în timpul ăsta când ești, nu nică. El este Cristi. Intri pe server. Am scris o fuție. Scrie cal. Scrie cal. Asta, el îmi scrie bară, cal, cu 2 de L și pe ce mare numele meu. Și eu te accept cum vedeți acum. Și îl voi chema la mine. Cristi, asta este casa noastră. Uite ce avem în cufere, dacă vrei. Astea 2 dici sunt ale mele, Nicovala e a mea. Cristi, n-ai târnăcop care e de la Kickstart folosit? Ia dă-mi coace. Dă-l încoace. Am urs să-l repar, să-l fac nou. A mine. Nu, folosit, Cristi. Folosit n-ai? Dar din fier. Folosit? Dă-mi coace. Și în video o să te uiți dacă o să poți. Și pun la Nicovală și îl repar și îl fac chiar nou. Vedeți? Costul farmecului 2. Și-l iau. Și am făcut mai mult. Cristian, am luat, uite, cât aveai tu și uite cât ai acum. Am mai pus puțin de la Galin. Dar nu nimic, oricum era pe terminate. Cu Nicovală. Dar trebuie mult fier, cam 30 de fier și-ți fac și ție o Nicovală. Wow, am să termină asta. Ce să mai fac, Cristi? Da. Dar trebuie să facem un loc pentru paturi. Și mai multe cufere. Dar am eu cufere. Stați puțin. Bine că mi-am amintit. Nu v-am arătat cum se fac cuferile. Tot la masa de lucru. Și pui tot ca furnalul. Așa, în forma asta. Și este cufăr. Dacă vreți să faceți ceva și nu știți cum se face, îmi spuneți mie doar. Și eu vă fac ce lume. De pildă pâlnie. Pâlnia. Pui o cutie aici și așa. Și este pâlnie. Am făcut o pâlnie. Cam atât pe azi. Ce să fac? M-am săturat să se termine videourile așa repede. Și pe urmă nici prasmoduri nu prea am multe. Pentru că videourile sunt vitele. Dar nu pot filma mai mult. Ăsta este Bandicam. Ce să fac? Poate la câțiva mai mulți abonați, dar o să încep cu alte programe de filmat. Cristi! Stai puțin. Unde ești? La spam. După cum vedeți acolo, vedeți un portal. Ăla eu l-am făcut. Știu, e fain. Și puțin e și puțin nu-i. Pentru că eu l-am făcut. Mi-am cumpărat obsidian. Creme și amnane l-am făcut un prieten. Pentru că eu nici nu știu cum se face. Video acum se va termina singur. 10 secunde. Și asta a fost vechea noastră casă. Ce amintiri am mai avut? Mai nici nu știu. Cam atât pe azi, așa cred eu. Dacă nu se termină video, e bine. Ăsta este portalul. Vechea casă. Mie